Videoclipul de astăzi este partea a doua din cazul gigantic Elodia. Dacă nu ați văzut partea întâi, vă pun aici sau aici, link către ea, într-unul din colțuri. Nu-mi dau seama exact cum vine. V-aș recomanda să începeți întâi cu prima parte ca să se lege toate informațiile mai bine. Și înainte să începem, vreau să vă mai spun că o să observați că o să aducem vorba la un moment dat despre infracțiunea de violare a secretului corespondenței, ceea ce mă aduce din nou la discuția despre siguranța noastră în mediul online, la cum putem să ne protejăm și să păstrăm confidențialitatea anumitor informații, cum ar fi locația sau istoricul căutărilor. Știți unde vreau să ajung cu chestia asta, nu? La sponsorul nostru de astăzi, VPN-ul pe care îl știm și îl iubim, Surfshark. Surfshark este o rețea privată care asigură intimitatea ta virtuală la navigarea pe internet și îți ascunde adresa IP. Mi se pare super ușor de folosit pentru că odată ce îl ai instalat în browser ca extensie, poți să-ți schimbi locația cu două clicuri. Pentru ce îl mai folosesc eu e pentru platformele unde mă uit la filme sau seriale, l-am folosit pe Netflix, HBO Max, Disney Plus. Dacă e vreun serial pe care vreau neapărat să-l văd și nu e disponibil la noi în țară, poți să schimb imediat locația ca să am acces la el. Încă un avantaj e că folosindu-l poți să accesezi prețurile mai ieftine pentru anumite servicii din alte țări. YouTube Premium, spre exemplu, e mai ieftin în India și folosind Surfshark poți să accesezi același YouTube Premium, dar la prețul din India. Vine și cu un feature numit Surfshark Search, care e un motor de căutare, însă unul complet confidențial prin care navighezi pe internet anonim. Și din pachet face parte și antivirusul Surfshark. Deci dacă vi se pare că sună bine și nu vreți să aibă furnizorul vostru de internet acces la căutările voastre, cei de la Surfshark mi-au oferit codul Andreea Petcu, prin care avem acces la o ofertă exclusivă, plus 3 luni de VPN gratis. O să vă las linkul către ofertă și la începutul descrierii și într-un comentariu. Și acestea fiind spuse, nu uitați să vă abonați, să lăsați un like și haideți să continuăm cu cazul Elodia. În episodul trecut ajunsesem deja la momentul la care Elodia nu mai era în viață și cu mama dată dispărută și posibil decedată, iar tatăl fiind principalul suspect, vine întrebarea: cine are grijă de copil acum? Imediat după dispariția mamei, băiețelul a fost pus neoficial în îngrijirea bunicilor paterni, care locuiau în comuna Albota din județul Argeș. Se ocupau de el părinții lui Cioacă și sora lui, adică mătușa băiețelului. Avocata familiei Ghinescu, Crina Radu, s-a tot luptat și a tot încercat să-l aducă pe băiat în grija bunicii materne, adică a mamei Elodiei. Lupta pentru custodia copilului a durat ceva chiar ani de zile, dar pentru că imediat ce a izbucnit tot scandalul, a fost luat și dus în partea tatălui de familie. Cât timp a durat procesul, băiatul a crescut lângă ei. Vă citesc ce a declarat atunci Emilia Ghinescu, mama Elodiei. Nepotul meu a stat după cele întâmplate cu mătușa și bunica lui din partea tatălui, iar după ce a crescut, cred că au stat pe la Pitești, în apartamentul lui și al Elodiei, pentru că băiatul trebuia să meargă la școală. Când s-a întâmplat totul, noi atunci am sesizat protecția copilului, iar când a văzut mătușa lui ce am făcut, l-a luat ea rapid. Țin minte că atunci când eram micuț, Patrick mă întreba pe mine de ce ne certăm cu Cioacă, după care începea să plângă. Chiar dacă era mic, el știa, conștientiza totul. Într-un final, Comisia pentru Protecția Copilului de la Consiliul Județean Argeș a decis stabilirea plasamentului lui Patrick la mătușa lui, adică la Ana Maria și Iulian Vasile Ene, sora, respectiv, cumnatul lui Cioacă. Vă citesc ce a declarat directorul de GASPC Argeș atunci. Membrii comisiei au ținut cont că în ultimii 5 ani minorul a crescut alături de rudele de pe linia paternă, de continuitatea școlară a copilului și de faptul că în decembrie 2012 și instanța a stabilit domiciliul copilului la familia N. De asemenea, s-a mai ținut cont și de dorința copilului și de situația materială și familială a soților N, de faptul că aceștia dispun de mijloacele materiale necesare pentru a-i asigura nepotului condiții corespunzătoare de creștere și educare, că îi oferă suport emoțional și afectiv, liniște, stabilitate, siguranță pentru dezvoltare fizică, morală și intelectuală.
Tot membrii comisiei au spus că aceleași condiții îi le pot oferi și bunica maternă Emilia Ghinescu sau unchiul matern Robert Constantin Ghinescu, dar ce a cântărit cel mai tare și ce a făcut pe membrii comisiei să ia decizia asta a fost atașamentul lui Patrick față de mătușa la care a stat în ultimii ani. Pentru că l-au și întrebat în final cu cine vrea să rămână și el a ales să rămână la mătușa lui, ceea ce mi se pare normal dacă de la 2 ani și ceva de când a rămas fără mamă a crescut într-o anumită familie, mi se pare normal să fie atașat de acea familie. Asta nu însemna că nu poate să aibă o relație în continuare și cu partea de familie din partea mamei, doar că în realitate nu prea a fost așa. Vă citesc din nou din Emilia Ghinescu. După dispariția Elodiei, noi ne-am mai luat nepotul cam aproape un an acasă la noi, dar aveam un program strict, după cum sunt două persoane divorțate. Erau anumite zile stabilite, iar când trebuia să-l înapoiez, mă întâlneam cu Cioacă în benzinărie. Un an s-a respectat programul acesta, a văzut probabil că cel mic s-a atașat de noi și cred că de frică nu l-au mai lăsat la noi. Asta mi se pare extraordinar de trist, după ce că oamenii ăștia și-au pierdut fica și-au cam pierdut și nepotul. Am văzut că au petrecut totuși la un moment dat, când Patrick încă era destul de mic, Paștele împreună și atunci mama Elodiei spune că băiețelul întreba mami, unde e mami? Părinții Elodiei au fost nesatisfăcuți și de modul în care decurgea ancheta, așa că au anunțat public că oferă o recompensă de 40.000 de euro oricui poate să le spună unde e fica lor și și-au angajat și un detectiv particular, un bărbat numit Daniel Ormenișan, pe care l-am căutat pe Google și văd că încă are un cabinet individual de detectiv particular în Brașov. Are 5 stele la review-uri, dar are un singur review. Am văzut că a făcut un fel de afișe în engleză pe care le-a trimis la alți detectivi particulari din alte țări în speranța că, nu știu, o să afle ceva, dar din păcate n-a reușit să le dea vreo informație în plus față de ancheta oficială. Acum, am văzut în partea întâi de ce au crezut mereu anchetatorii că Cioacă e vinovat raportându-se la probe, dar haideți să analizăm puțin și partea psihologică. Ok, toate probele duc înapoi la el, dar de ce a făcut-o? Ce s-a desfășurat în mintea lui în ultimele zile din viața Elodiei? Știm că în zilele de dinaintea comiterii faptei, certurile lor ajunseseră să fie oribile la un nivel nemai văzut până atunci și pe 28 august, cu câteva zile înainte, știm că Cioacă văzuse acele 3 poze cu Elodia și amantul ei în vacanța din Dubai. Și deși știa și amândoi avuseseră o discuție că pot să se vadă și cu alte persoane, să o vadă în fața ochilor lui, în brațele altui bărbat, nu i-a picat deloc bine. Însă nu i-a reproșat nimic, nu i-a spus nimic pe moment Elodiei și a avut loc toată faza cu ștersul pozelor de care am vorbit în episodul trecut. Legat de vacanța asta în Dubai, înainte să plece, el o întrebase dacă poate să o însoțească și el sau de ce nu poate, iar ea i-a spus că sejurul e plătit de un client și a lăsat cumva să se înțeleagă că ar fi mai mult o călătorie de afaceri și că merg mai mulți asociați, ceva de genul. Dar să vadă pozele alea cumva i-a confirmat suspiciunile lui Cioacă. Elodia fusese pur și simplu în concediu cu amantul. În contextul ăsta, pe 29 august, cum am zis, au început să se certe ca niciodată, să-și adreseze reproșuri, să urle, să țipe, să se jignească și la telefon, dar și ulterior când s-au întâlnit la ea la birou. Elodia îi reproșa că știe că și el are o amantă în Pitești, deci nu are dreptul să aibă o criză de gelozie. Au vorbit despre asta. Era ceva stabilit că o să aibă relații și cu alți oameni. Dar văzând că nici așa cu soluția asta nu funcționau lucrurile între ei, ea tot insista că soluția e divorțul. Toate chestiile astea combinate au provocat o reacție extrem de violentă din partea lui Cioacă, în special discuția despre divorț. Pentru că imaginați-vă că bărbatul ăsta se vedea deja extrem de inferior ei, îl frustrau deja super multe chestii, o vedea mult mai inteligentă. Din punctul lui de vedere, ea era cea cu o carieră de succes, ea făcea banii ca lumea în casă și acum voia să ia și ultimul lucru care o făcea să-i aparțină lui,
adică actul ăla de căsătorie. Cumva, în momentele alea, în capul lui începea să se instaleze ideea că dacă nu pot să te am eu, nu poate să te aibă nimeni. Am văzut că autoritățile au cercetat și ipoteza că poate, într-adevăr, a intrat altcineva în apartamentul lor, însă au ajuns la concluzia că ipoteza asta e imposibilă și vă dau și citatul oficial. Nu există niciun indiciu care să justifice ipoteza pătrunderii în apartament a unei alte persoane care să o ucidă pe soția inculpatului. A inculpatului, deci la momentul la care a fost făcută declarația asta, el avea deja calitatea de inculpat. Plus că se vedea că nu fusese forțată ușa, deci nu a pătruns în apartament decât cine avea cheie. Din declarația Bonei rezultă că cei doi soți aveau doar 3 seturi de chei, unul la cioacă, unul la Elodia, iar cel de-al treilea era păstrat mereu agățat în cuier și îl folosea Bona când ieșea la plimbare cu băiețelul, dar nu îl lua niciodată cu ea acasă, nu îl dădea nimănui, setul ăla de chei rămânea mereu în apartament, cu excepția ocaziilor în care ieșea Bona la plimbare cu băiețelul. Și niciun alt membru al familiei sau vreo rudă sau vreun prieten nu mai avea un alt set de chei. Deci nu putea să intre nimeni în apartament decât dacă avea cheile de acces. Singura persoană care a intrat în apartament în noaptea de 29 spre 30 august a fost Cristian Cioacă, atunci când s-a întors de la muncă, deși nu mersese la muncă pentru că își schimba setura, și din spusele lui, acasă i-a găsit pe Elodia și pe Patrick. Și din acel moment, victima, Elodia, nu a mai fost văzută niciodată. Cum știm deja, după comiterea faptei, Cioacă a încercat tot posibilul să șteargă urmele infracțiunii, a spălat sângele de pe pardoseală, sângele de pe peretele comun din dormitor cu baia. Semne care arată încercarea de spălare a urmelor de sânge se observă clar la analiza lor, unde se descoperă că ele conțin sânge diluat și impurități și urme din substanța folosită pentru curățare. Dar pentru că încercările lui de a spăla urmele de sânge de pe perete nu au fost suficiente, urmele încă erau acolo, s-a gândit să le acopere folosind un strat suplimentar de gled, peste care a dat un strat de lavabil. Anchetatorii au chemat în calitate de martori să le iau o declarație pe muncitorii care au renovat apartamentul familiei Cioacă Ghinescu în 2004 și muncitorii le-au confirmat că succesiunea straturilor la renovare a fost amorsă, gled, vopsea lavabilă. În niciun caz amorsă, gled, vopsea lavabilă, gled, vopsea lavabilă. Deci, în urma analizelor fizico-chimice, aveam două straturi în plus. Toată chestia asta mă duce cu gândul la ceva ce ne-a spus un profesor în facultate. Cred că era cineva de la criminalistică, nu mi-aduc aminte exact cine, dar ni s-a spus că nu există infracțiune fără urme. Oricât de deștept s-ar fi crezut Cristian Cioacă gândindu-se să acopere urmele de sânge cu gled și vopsea. Nu există omor fără urme și încercând să acoperi urmele, doar faci altele, doar arăți cum a fost de fapt succesiunea evenimentelor și că fapta nu a fost ceva spontan, nu a fost un acces de furie, nu a fost ceva ce ai regretat instant, nu. A fost doar încercarea de a ascunde urmele ca să nu fii prins. Inclusiv Bona a spus că se vedea că peretele ăla avea o culoare diferită față de cum o știa ea, adică culoare. Non-culoare, dar se vedea că era un alb mai puternic decât cum îl știa ea. Se vedea vopseaua proaspătă. Și tot Bona a spus anchetatorilor că știa că Cioacă are găleți cu vopsea pe care le ținea nu știu unde pentru eventualele reparații pe care le mai făcea. Deci un avantaj pentru el a fost că nici măcar n-a trebuit să meargă la un magazin să cumpere vopsea și să lase o urmă și acolo să se vadă că a achiziționat produsele X, Y și Z după momentul comiterii crimei. După ce a terminat de văruit, a adunat în saci de plastic negri toate obiectele care s-au murdărit cu sângele victimei, atât în timpul agresiunii, cât și în timpul transportării cadavrului în cada din baie și în timpul dezmembrării corpului, dar și în timp ce a pregătit corpul
pentru transport. Obiectele astea au fost împrăștiate pe o suprafață cu lungimea de aproximativ 80 de metri, iar în punctul cel mai îndepărtat raportat la șosea a fost găsită uniforma de polițist a lui Cristian Cioacă. Locul ăsta în care a fost găsită uniforma, pe lângă că era cel mai adăpostit loc, era și o zonă pe care nu putea să o vadă nicio persoană, indiferent de înălțime, de la stradă. Și în opinia anchetatorilor, toate chestiile astea despre care am discutat până acum exclud clar ipoteza că Elodie ar fi fost omorâtă de o altă persoană. Dacă să zicem că ar fi putut să intre cumva fără să forțeze ușa o altă persoană, o persoană străină, și să omoare pe Elodia, cine ar fi stat să zugrăvească și să curețe apartamentul și să scape de toate obiectele ei pătate de sânge? Cine ar fi avut interes să facă asta? Pe 2 septembrie 2007, cu câteva zile înainte ca Cioacă să anunțe oficial dispariția soției lui, a chemat un coleg de muncă la ei în apartament, coleg împreună cu care a spart mailul Elodiei. Au citit și printat conversații între Elodia și amantul ei, conversații compromițătoare. S-a folosit de conversațiile astea împreună cu pozele cu Elodia și amantul și le-a arătat tuturor cunoscuților lor, tocmai ca să-și creeze lui o imagine de victimă, de soț înșelat, deși ei stabiliseră ca o relație deschisă, dar mă rog, cunoscuții nu știau asta, și să o facă pe ea să pară soția care înșală și să nu pară atât de ciudat când auzi că e dispărută. Adică primul gând al oamenilor să fie: a, ok, a fugit cu amantul. Cioacă a trimis un plic în care erau printate conversațiile dintre Elodia și amant și părinților ei, ca să, citez, vadă și maică sa ce... cuvânt pentru femeie ușoară care începe cu C, dar diminutiv, a fost Elodița lor. Pe lângă cuvântul cu C, fiți vă rog atenți și la faptul că a folosit timpul trecut. A fost? De ce a fost? Nu mai e? Și în timpul ăsta, Cristian Cioacă evita orice contact cu familia Elodiei, deși înainte avea o relație ok, adică era ceva normal să se mai sune, să se mai întrebe unul pe altul de sănătate, dar nu le mai răspundea niciunuia la telefon, nu le mai spunea niciunuia nimic, nici părinților Elodiei, nici fratelui ei. Potrivit declarației Emiliei Ghinescu, a reușit totuși să-l prindă la telefon pe 7 septembrie, moment în care ea spune că el părea foarte agitat și plângea, iar el i-a spus că nu o să o mai vadă niciodată pe Elodia, nici vie, nici moartă, și nu i-a mai dat alte detalii. Ce mi s-a părut mie extraordinar, pe 14 septembrie, la o săptămână și puțin de când a anunțat dispariția soției lui, ce face Cristian Cioacă? O scoate de la întreținere. Știm asta din declarația unui vecin și vă citesc exact ce a spus. A venit la mine la apartament domnul Cioacă, soțul doamnei avocat Ghinescu, și m-a rugat ca atunci când merg la administratorul blocului să-l anunț să treacă la apartamentul său o singură persoană la întreținere, pentru că fiul său este la bunici, fără să amintească ceva de soția lui. O foarte mare și interesantă discuție a fost și legată de un cuțit, arma crimei, cred anchetatorii, un cuțit despre care Bona a spus că a observat că a dispărut din casă. Era vorba de un cuțit de 30 de centimetri, un cuțit mai mare decât unul obișnuit, de asta cred că a observat Bona că lipsește când a venit în apartament ca să-l ia pe Patrick și să-l ducă la bunici. Mă gândesc că dacă era un cuțit normal, s-ar fi pierdut printre celelalte tacâmuri și n-ar fi fost așa ușor de observat că lipsește. Întrebat de cuțit pe 12 septembrie, Cristian Cioacă a spus că nu cunoaște momentul dispariției acestuia. Nici al soției, aparent. Bona a declarat că a vorbit personal cu Cristian Cioacă despre acest cuțit și că prima dată i-a spus că l-a aruncat pentru că i se stricase mânerul și a doua oară a zis că nu știe ce a făcut cu el. Cioacă însă neagă că ar fi avut loc aceste
discuții despre cuțit între el și Bona. Pe lângă acel cuțit, Bona a declarat că a observat că lipseau și câteva prosoape și la un moment dat, pe 26 noiembrie, într-un interviu, Cioaca a venit cu două prosoape și un cuțit și a spus, uitați, astea sunt cuțitul și prosoapele de care zicea Bona. Despre cuțit a zis că l-a găsit în altă parte, nu unde țineau tacâmurile de obicei și că de asta nu l-ar fi găsit polițiștii când au percheziționat apartamentul. Despre prosoape a spus că le-a găsit sub hainele lui Patrick în comoda în care erau ținute doar hainele lui. Bona însă a zis că n-a văzut cuțitul ăla pe care l-a adus el niciodată în apartamentul lor și că prosoapele nu aveau cum să fie în comoda în care erau hainele lui Patrick, pentru că pe 30 august când a venit să-l ia și să-l ducă la bunici, a deschis comoda ca să ia haine de acolo și nu a văzut niciun prosop. Ar fi remarcat dacă ar fi fost prosoape acolo, pentru că i s-ar fi părut ciudat că știa că acolo erau numai hainele lui de obicei. A încercat să vorbească cu Bona la telefon și să o... nu știu, să o manipuleze, să o facă să creadă că a văzut, de fapt, prosoapele alea acolo. Adică femeia fusese în apartament, știa că, unu, n-a văzut niciodată cuțitul ăla și, doi, nu erau prosoape în comoda lui Patrick și sunt înregistrări telefonice în care Cioacă încearcă să o, nu știu, să o convingă că, de fapt, și-a imaginat că n-a văzut lucrurile alea. Gaslighting. Nu știu dacă avem echivalent în română, dar gaslighting. Legat de obiectele găsite în râpă, cu excepția unei fotografii în care apare el lângă Elodia, Cioacă a spus că nu recunoaște obiectele, că n-ar putea să spună sigur dacă erau de la ei din apartament sau nu, sau dacă i-au aparținut Elodiei sau nu. Adică ceva extrem de vag, recunoști sau nu obiectele? Sunt sau nu ale voastre? Anchetatorii spun că memoria asta a lui extrem de selectivă pe care o invocă atunci când recunoaște doar fotografia în care apare și el, adică ar fi fost culmea să nu recunoască o fotografie în care apare. Despre asta, anchetatorii spun că e un indicator puternic al relei credințe. Adică, unele din obiectele din râpă au fost recunoscute de fratele Elodiei, care nu venea atât de des la ei în apartament și tot a recunoscut o parte din obiecte. Legat de uniforma de polițist găsită, Cristian Cioaca a spus așa: nu pot spune nimic în legătură cu uniforma de polițist găsită în acea râpă și nici nu știu dacă din casă îmi lipsește vreo uniformă. Eu nu știu nici câte uniforme de polițist am în casă. Într-un final, ani mai târziu, pe 28 decembrie 2012, s-a hotărât oficial, a spus că hainele, adică uniforma de polițist și lenjeria găsită, nu îi aparțin. A hotărât. Nu erau ale lui. Ce nu știa el e că între timp s-au făcut teste genetice asupra uniformei și s-a stabilit cu certitudine că pantalonii și lenjeria intimă, chiloții găsiți, îi aparțin clar inculpatului. Cu privire la cămașă, n-au fost foarte concludente rezultatele, însă trebuie menționat că pantalonii și lenjeria intimă au fost găsite sub cămașă, deci cumva au fost mai puțin expuse la factori de mediu, s-ar fi conservat mai bine decât cămașa. În general, Cristian Cioacă se apăra doar folosind propoziții precum nu știu, nu-mi explic, habar n-am. Singurele explicații concrete pe care le-a dat au fost legate de urmele de sânge de pe perete și din portbagajul mașinii lui, despre care a spus că vin de la un accident ușor pe care l-a suferit copilul, ceea ce nu are niciun sens pentru că urmele au fost testate și s-a dovedit că sângele i-a aparținut Elodiei, nu fiului lor, și că ar mai veni de la o zgârietură la deget a Elodiei pe care a obținut-o după ce au ieșit la un grătar la iarbă verde. O zgârietură la deget. Oamenii legii nici n-au putut să ia în serios declarația asta pentru că să fie atâtea urme de sânge pe podea și pe pereți de la o zgârietură la deget. Urme de sânge care n-au putut să fie spălate sau acoperite complet cu gled plus vopsea lavabilă. Veneau de la o zgârietură. Explicațiile avocatului lui Cioacă în legătură cu sângele de pe parchet sunt și mai
SF a spus că sângele ar proveni de la două avorturi pe care și le-ar fi provocat victima singură, dar evident chestia asta n-are nicio legătură cu realitatea. Cu ocazia cercetării la fața locului din 13 septembrie 2012, inculpatul a afirmat că ar avea informații verificabile, cum că Elodie ar fi fost inclusă în programul de protecție al martorilor și că de asta e dată dispărută și nu mai poate să ia legătura cu membrii familiei. Evident că teoria asta nu se verifica cu absolut nimic, așa că inculpatul a venit cu o altă teorie, și anume că i-a fost înscenat totul și că toate obiectele alea găsite în râpă au fost plantate acolo și nu de oricine, ci chiar de familia Elodiei. Pe lângă toate probele astea și pe lângă comportamentul extrem de ciudat al lui Cristian Cioacă, autoritățile mai aveau câteva lucruri pe care se bazau când spuneau că victima cu siguranță nu mai e în viață și că vinovat pentru chestia asta ar fi soțul ei. În primul rând, era faptul că a întrerupt brusc în noaptea de 29 spre 30 august orice contact, orice legătură cu familia, prietenii, rudele, cunoștințele. Pentru după amiaza de 30 august avea stabilit cu mama și fratele ei să se vadă la ea la birou. Deci, n-avea niciun sens. Faptul că niciun spital din țară nu a fost înregistrată ca solicitând asistență medicală, deși în urma cantității de sânge pe care se vedea că a pierdut-o, clar suferise niște agresiuni de mare intensitate, ar fi avut nevoie de asistență medicală. Erau puse în temă toate spitalele din țară, toată lumea știa de ea, dar nu a apărut la niciunul. O bună perioadă după ce a fost dată dispărută, s-au făcut verificări la toți operatorii de transport aerian sau naval ca să se vadă dacă într-adevăr a părăsit țara pe undeva și verificările astea n-au avut niciun rezultat. Mai e și întreruperea bruscă a tuturor relațiilor profesionale, ceea ce din nou nu-i stătea deloc în caracter, era o femeie foarte punctuală, era o femeie care ținea mult la slujba ei, la profesionalism, își onora obligațiile de serviciu, de fiecare dată când întârzia, anunța, de fiecare dată când apărea ceva, era o urgență, anunța în timp util, mă rog, cât se poate de util. Asistenta ei a declarat că avea stabilite întâlniri cu clienții și pentru data de 30 și pentru data de 31 august. Utilizarea tuturor conturilor ei în bancă a încetat brusc, tot pe 30 august. Și știți că într-una dintre declarații Cioaca a spus că în noaptea de 29 spre 30 au dormit cu toții în apartament el, Elodia și Patrick și dimineața următoare pe 30 Elodia s-a dus la muncă. Ei bine, ea nu avea carnet de șofer și modalitatea prin care ajungea la birou în fiecare dimineață era să-și comande un taxi. Asta era rutina ei. Au fost verificate toate firmele de taximetrie din Brașov și nu a fost niciun taxi comandat de Elodia pe 30 august. Deci nu există niciun indiciu că Elodia și-ar fi pregătit plecarea sau că voia să facă așa o schimbare dramatică în viața ei. Singura schimbare pe care voia să o facă era divorțul de Cristian Cioacă. O altă chestie care ar exclude varianta unei plecări voluntare ar fi faptul că în ultima vreme Elodia trăsese foarte tare să-și amenajeze noul birou aproape de clădirea tribunalului ca să evite drumurile cu taxiul și de la birou la tribunal. Și cea mai importantă chestie, toată lumea care o cunoștea pe Elodia susținea tare și clar că nu l-ar fi părăsit niciodată pe Patrick, ținea foarte mult la băiețelul ei, mai ales că a rămas însărcinată mai greu, era foarte atașată de copil. Cât timp se discutau și se desfășurau toate chestiile astea pe partea de omor, Cioacă a fost condamnat la 3 ani de închisoare cu suspendare pentru infracțiunea de violare a secretului corespondenței Elodiei, adică pentru că i-a spart e-mailul. Fusese condamnat fix de ziua Elodiei, fix când ea ar fi împlinit 42 de ani, dar decizia nu era definitivă și putea să fie atacată, ceea ce s-a și întâmplat. Și dacă nu urma să fie achitat, adică să nu fie găsit vinovat, urma să fie și exclus din poliție, pentru că nu are cum un condamnat să fie polițist. Nu conta dacă era condamnat cu executare sau cu suspendare, chiar și cu suspendare.
era exclus din poliție. Colegul lui care l-a ajutat să spargă mail-ul fusese condamnat la 1 an și 6 luni, tot cu suspendare. Despre chestia asta cu suspendarea, familia Elodiei n-a fost deloc mulțumită. Li se părea mult prea puțin. Aici, ei cred că se gândeau în raport la tot ce credeau că a făcut Cristian Cioacă, nu doar la infracțiunea de violare a corespondenței. În fine, dosarul ăsta pentru violarea corespondenței a fost trimis spre rejudecare la judecătoria Brașov și acolo, ce credeți, după rejudecarea dosarului, Cristian Cioacă a fost achitat, judecătoria a stabilit că nu poate să fie condamnat pentru că fapta nu e prevăzută de legea penală. Cum adică nu e prevăzută de legea penală când avem un articol în codul penal despre asta? Dați-mi voie să vă explic. Mi-am scos și cartea de penal special. Subliniază doar ce e important. Orice infracțiune trebuie să aibă ceva numit subiect pasiv al infracțiunii, adică persoana afectată de acea infracțiune, care poate să fie orice persoană în cazul ăsta. Atenție la cuvântul persoană. Pentru că trebuie să fie vorba de o persoană în viață când se comite fapta de violare a corespondenței. După cum știm, s-a stabilit prin hotărâre judecătorească, Elodia Ghinescu a decedat pe 30 august, când se presupune că a fost omorâtă, și Cioacă împreună cu colegul i-au spart mail-ul pe 2 septembrie, când, teoretic, ea deja nu mai era în viață. Nu e incriminată de legea penală violarea corespondenței unei persoane care nu mai există. Da, pentru infracțiunea asta nu a putut să fie închis. Ca apărare, sincer, mi s-a părut wow, e într-adevăr o apărare în fața căreia nu ai ce să spui, chiar așa e, fapta nu e prevăzută de legea penală. Că motivul pentru care persoana a cărei corespondență e violată nu mai e în viață e chiar violatorul corespondenței? Asta e o situație mai specifică. Și, după cum știm, în paralel cu ancheta oficială, s-au desfășurat anchete jurnalistice în cadrul televiziunii OTV, în cadrul emisiunii Dan Diaconescu Direct, mai exact. Erau un fel de ediții maraton care se terminau la 5 sau 6 dimineața. În cadrul emisiunii au venit și cu o grămadă de alte teorii alternative, principala fiind că Elodia ar fi încă în viață și că și-ar fi înscenat moartea și ar fi fugit undeva în străinătate pentru că urma să fie anchetată într-un dosar pentru evaziune fiscală. Dar, na, dacă la momentul ăla când era proaspătă, să zicem, dispariția, mai aveai cum să spui că poate a fugit? În momentul ăsta au trecut atâția ani și să nu aibă nimeni cel mai mic indiciu legat de ea, e imposibil să fugi undeva și să dispari de pe fața pământului de tot. Adică, cu cât înaintăm în timp, cu cât teoria asta pierde credibilitate. În fine, pentru un total de 239 de ediții, subiectul emisiunii era numai Elodia, numai să o găsim pe Elodia. A fost o serie enormă, doar că multitudinea asta de episoade era justificată de faptul că și audiențele erau uriașe. OTV ajunsese în topul televiziunilor și, sincer, din ce amintiream, că eram foarte mică, îmi amintesc o perioadă în care nu ne uitam la altceva, pur și simplu. Televizorul din casă nu mergea pe alte emisiuni, era numai OTV. Pentru că atrăgea populație care își dorea într-adevăr să afle ce s-a întâmplat cu femeia asta. Când s-au împlinit 200 de episoade, ziarul Evenimentul Zilei a realizat o analiză, din care a rezultat că până în acel moment Dan Diaconescu și OTV câștigaseră 2,4 milioane de euro de pe urma serialului Elodia. Adică în fiecare seară, cu fiecare emisiune dedicată Elodiei, televiziunea și Dan Diaconescu făceau aproximativ 10.000 de euro. Emisiunile dedicate Elodiei s-au încheiat pe la sfârșitul anului 2008 și nu cu mult timp după acel moment, Dan Diaconescu a făcut niște achiziții pe piața imobiliară, conform declarației lui de avere din 2014, când a candidat la președinție. A completat că a cumpărat în perioada septembrie-octombrie 2009 numai puțin de 10 terenuri și 7 spații comerciale în București. Și acum, sincer, dacă făcea banii ăștia din
jurnalism din care se vedea doar dorința de a afla ce s-a întâmplat cu victima asta și de a rezolva crima, de a afla cine e criminalul, ok, nu cred că avea nimeni nicio problemă. Problema era, și știm cu toții, și ce irita oamenii la vremea aceea, era că emisiunea ajungea mai mereu să se transforme într-un circ. Care nu ajuta cu nimic la rezolvarea cazului, adică una e o anchetă jurnalistică, alta e... Magda și Tolea Ciumac au devenit niște personaje foarte importante pentru serialul Elodia. În momentul în care Magda l-a învinuit pe soțul ei, Anatolie, zis Tolea Ciumac, a spus că Tolea Ciumac, luptător de K1, e prieten cu Cristian Cioacă și că a văzut numărul lui Cioacă de telefon în agenda lui telefonică și susținea că Tolea ar fi omorât-o pe Elodia pentru că el i-a dat Elodiei niște bani ca să-l ajute într-un dosar. Elodia a luat banii, însă nu s-a ținut de promisiune și nici nu i-a dat banii înapoi. Magda a mai spus că în urmă cu câțiva ani, înainte de dispariția Elodiei, a mai auzit numele ei întâmplător în discuțiile lui Tolea, doar că nu a făcut legătura decât când a văzut tot cazul Elodia la televizor. A spus că i-a luat și atâta timp să spună chestiile astea pentru că, în primul rând, voia să fie sigură de ce îl acuză pe soțul ei și îi era și frică de soțul ei. A mai povestit că în noiembrie 2007 a fost împreună cu Tolea într-un cimitir din Râșnov, de unde el a luat o geantă care părea foarte grea. I-a întrebat ce e în geantă, iar el i-ar fi răspuns că, citez, a recuperat-o pe Elodia. Dar telespectatorii emisiunii au acuzat-o pe Magda că voia, nu știu, atenție, celebritate, pentru că au fost și momente ca acesta. Tolea, luptătorul, a rămas celebru cu momentul în care a încercat să-l bage pe Dan Diaconescu într-un tomberon de gunoi. Na, cum am zis, se vedea că emisiunea era făcută ca să șocheze și pentru audiență și nu era neapărat jurnalism criminalistic. O să vă arăt și părerea lui Dan Diaconescu din ultimul episod legat de cazul Elodia, părere pe care și-a format-o după sutele de discuții cu persoane care aveau sau susțineau că aveau legătură cu cazul sau că aveau informații. Vă arăt doar părerea lui din episodul final, pentru că dacă am luat la analizat toate teoriile cu care a venit OTV-ul pe parcurs, am ajunge și noi la cazul Elodia, partea 100. Una peste alta, Dan Diaconescu credea că Cioacă și-a omorât partenera și după a dizolvat rămășițele în acid sulfuric ca să scape de orice urmă de cadavru. Și la un moment dat, ca să probeze teoria asta, au adus în studioul OTV un picior de vacă pe care l-au pus în acid sulfuric ca să vadă în cât timp se dizolvă. Mă rog, serialul Elodia s-a terminat când, teoretic, ei descoperiseră locul unde era îngropat corpul Elodiei, undeva sub un pod, în localitatea Albota. Cu primarul din Albota și cu polițiștii din Albota sunt acolo la fața locului, deja este un eveniment oficial, nu mai este o simplă investigație jurnalistică. Național, după avem acum și un acord, să zicem așa, al autorităților locale. Dacă vă spun că au aflat locul în care se află corpul Elodiei de la un nene care ghicea în pendul și și-a întrebat pendulul dacă cadavrul Elodiei e sub podul ăla sau nu și pendulul i-a spus că da. Nu puteți să vedeți cu ajutorul pendulului cine ar putea, dacă au fost mai multe persoane, câte persoane au fost, nu ne puteți da mai multe indicii? În momentul de față nu. Dacă mi se va pune întrebarea dacă X a fost criminal, atunci da sau nu. Da sau nu. Cu dumneavoastră ne arătați o piatră și vreți să luați recompensa. Nu vedeți o gică se chinuie acolo, muncește, sapă și dumneavoastră ce faceți? Zici să trageți cu arcul. Și Dan Diaconescu l-a trimis pe o gică, nici nu vreau să mai intru în detalii despre cine era o gică. Îl luăm ca atare, l-a trimis pe o gică împreună cu primarul comunei Albota să sape în locul ăla și să o dezgroape pe Elodia.
Știți cum erau întrebările alea la fiecare emisiune și telespectatorii votau? Ei bine, la emisiunea asta întrebarea era: credeți că va sări o gică în aer când dezgroapă corpul Elodiei sau ceva de genul? Nu știu exact de ce aveau impresia că o să sară în aer. Din ce am văzut, cred că tot domnul cu pendulul ghicise în pendul și că cine a îngropat-o pe Elodia acolo a îngropat și o bombă cu ea. Termin. Eu îl prețuiesc mult pe domnul Ogică și vreau să-i protejez viața. Deci vreau să-i spuneți domnul Ogică ce mi-a spus și mie. Că în locul, fiți atent ce criminalul, ce dat naibii a fost, deci unde a pus cadavru, zice domnul Marc, ar fi pus și un dispozitiv explozibil. Dan Diaconescu își sfătuia reporterii să se dea mai în spate sau să stea sus pe pod, adică în caz că atunci când scot corpul explodează, să explodeze oamenii primarului, nu oamenii lui. Stelian Ogică vorbea în direct în timp ce se pregătea să sape, spunea că se adunaseră în jur de 1000 de oameni care voiau să asiste la eveniment. După ce au terminat de săpat, evident că n-au găsit nimic și toți invitații speciali și Ogică și domnul cu pendulul băteau în retragere. Ziceau că nu, n-am venit să dezgropăm corpul Elodiei, am venit să verificăm pământul, să vedem dacă a mai fost răscolit înainte, adică dacă a mai săpat cineva acolo înainte. Că avusese domnul cu pendulul o viziune că acolo ar fi corpul Elodiei și a spus asta la televizor și după ar fi venit criminalul să scoată corpul de acolo și să-l mute în altă parte. Oamenii care erau de față au fost dezamăgiți de OTV, evident. E și un nene care spune că în loc să sape ca să o găsească pe Elodia, mai bine ar săpa ca să le pună conductă de gaze. Nu se mai merge să uităm pe Elodia, nu? Bine ar fi cei care au venit normal, aici. E normal să ne oprim? Urlete, da, e normal să începem să săpăm, să vă rupăm ductile de gaze. Uite, vă ajutăm în această seară, am săpat destul, chiar mai săpăm. Da, să ia urletele, toți și vedem băgăm gaze, că asta ne interesează. Haide și dar nu numai OTV-ul a făcut o telenovelă din moartea unui om, o anumită interpretă de muzică populară a compus o melodie pentru Elodia, ceea ce nu e atât de rău, bănuiesc, doar că există și o manea despre Elodia, care e un fel de... Nici nu v-aș da link să o auziți. E un fel de dialog între Elodia și Cioacă. Ea spune că dacă sunt în ceruri, nu mă mai gândesc la tine. Ceva rău. Ceva foarte rău. Chiar și pentru 2007-2008. Rău. Circula și un joc pe net numit Găsește-o pe Elodia, nu știu exact ce presupunea, dar vă anunț că a existat. Canalul ProTV lansase o întrecere în care românii preocupați de dispariția avocatei erau îndemnați să participe la un concurs de scenarii numit Enigma Elodiei și cel mai votat scenariu urma să fie transformat într-un film de către echipa Media Pro Pictures. N-am cuvinte. Pe 22 ianuarie 2013 s-a hotărât oficial că licența postului OTV a fost retrasă. Membrii CNA au hotărât cu unanimitate de voturi că o să închidă televiziunea. Citez, licența OTV a fost retrasă din cauza că societatea Ocram Televiziune SRL, care deține licența televiziunii, nu a făcut dovada plății unor amenzi aplicate de Consiliu pentru încălcări ale legislației audiovizualului în anii 2009, 2010, 2011 și 2012. Iar în ceea ce privește crima, a venit în sfârșit și ziua judecății pe 19 iunie 2014, când polițistul Cristian Cioacă a fost condamnat definitiv la 15 ani și 8 luni de închisoare de către Curtea de Apel Pitești pentru uciderea soției sale, avocata Elodia Ghinescu, dispărută în urmă cu 7 ani la momentul acela. Pedeapsa era totuși mai mică decât cea stabilită inițial de către Tribunalul Argeș, adică 22 de ani. Ce s-a întâmplat și de ce a primit o pedeapsă mai mică a fost pentru că Curtea de Apel Pitești a schimbat încadrarea de la omor la lovituri cauzatoare de moarte. Fiind o infracțiune considerată, nu e neapărat termenul potrivit, dar mai puțin gravă și pedeapsa maximă e mai mică. Ce mai pot să vă zic e că după ce a aflat asta, Emilia Ghinescu a fost extrem de dezamăgită. Citez, mi-a omorât fica și a batjocorit cadavrul, merita o pedeapsă mult mai mare,
Mi-am pierdut copilul din cauza lui, a fost totul premeditat, merita o pedeapsă pe viață sau cel puțin 25 de ani de închisoare. A vrut să o omoare cu 2-3 zile înainte, dar nu i-a reușit. Și avocata familiei Ghinescu a fost la fel profund dezamăgită și a spus că sentința îi se pare una mult prea blândă. Citez: sunt profund dezamăgită, este o pedeapsă mult prea blândă pentru o faptă atât de gravă, e o persoană tânără, va ieși destul de repede din închisoare. Sunt total nemulțumită de această sentință, mult prea blândă pentru o faptă atât de gravă, de omor și de profanare de cadavre. La 3 ani de la dispariția Elodiei, familia Ghinescu a fost lovită de o altă tragedie. Tatăl Elodiei, Dumitru Ghinescu, a decedat, a murit la Spitalul Județean Brașov după mai multe zile de suferință. Bărbatul în vârstă de 66 de ani suferea de o boală gravă și cunoscuții spun că tot scandalul cu dispariția fetei lui plus procesul legat de custodia nepotului doar i-au accentuat starea. De când nu se mai știa nimic de Elodia, el ca om pur și simplu nu mai era la fel. Și într-o zi s-a simțit foarte rău și acuza dureri puternice în piept. Soția a chemat salvarea și a fost dus la spital, însă a murit după 2 zile în urma unui stop cardiorespirator. Avocata familiei spune că bărbatul nu mai suporta nici să se prezinte în instanță, nu mai suporta nici măcar să-i audă numele lui Cristian Cioacă. Cel mai trist mi se pare că tatăl Elodiei a murit înainte să afle decizia finală în cazul morții fetei lui. Adică la momentul la care a murit el, Cioacă nu fusese închis decât perioade scurte în arest preventiv. Între timp, Patrick Matei a luat decizia de a-și schimba numele din Cioacă în Ene, adică a preluat numele familiei cu care locuia, numele mătușii. Tolea Ciumac a fost condamnat în octombrie 2020 la 3 ani de închisoare pentru contrabandă cu țigări, însă când oamenii legii au ajuns la el acasă în Comuna Roșu din Bacău, au realizat că fugise din țară și se refugiase în Italia. A cerut azil acolo pe motiv că în România nu ar fi avut parte de un proces corect și că închisorile nu sunt conforme cu normele Uniunii. În 2021 a fost capturat de polițiști din Italia, însă Tolea a convins pe judecători că nu reprezintă un pericol public, așa că magistrații l-au pus în libertate. Nu mai are o relație cu fiul lui de 17 ani, care a fost crescut în mare parte de mamă, adică de Magda. Dan Diaconescu a fost condamnat în martie 2015 la 5 ani și 6 luni închisoare pentru șantaj și a fost eliberat condiționat în noiembrie 2017. Între lunile mai și septembrie 2009, aparent șantajase, în cadrul emisiunii Dan Diaconescu Direct, primarul unei comune din Arad. După ce a fost condamnat definitiv la închisoare, a spus citatul celebru: mi-au închis televiziunile, mi-au închis partidul, acum mă închid pe mine. Cum am zis, a fost eliberat în 2017, însă recent a fost suspectat de altceva mult mai rău, și anume act sexual cu un minor și folosirea prostituției infantile. Aparent, în anii 2020 și 2021, Dan Diaconescu ar fi întreținut contra cost relații sexuale cu 2 gemene de 15 ani în București și Constanța, fiind conștient că fetele sunt minore. Aparent a și fost un scandal pentru că el se aștepta ca sau își dorea o minoră virgină și nu a primit asta. Nu pot să zic decât. Și acum ajungem la cele mai recente evenimente. Pe 22 august 2023, anul acesta, acum câteva săptămâni, Cristian Cioacă a fost eliberat condiționat de către judecătorii Argeș după mai puțin de 10 ani de închisoare. Și-a executat pedeapsa la penitenciarul Colibaș din Mioveni, Argeș, în regim semideschis. Când a ieșit, purta o șapcă pe care scria Police. Evident că l-aștepta o grămadă de reporteri la ieșire și prima chestie pe care a spus-o a fost: astăzi este prima zi din restul vieții mele, dar în engleză. După a mai zis, citez, deci imaginați-vă cât voi trăi. A fost întrebat de către reporteri dacă va scrie vreo carte și de ce a venit doar cumnatul lui să-l aștepte, la care a răspuns: nu știu câte cărți o să scriu, habar nu am, nu știu ce o să fac. Dacă v-ați gândi și v-ați pune în locul meu, nu aveți cum să știți, rămâne de văzut.
Vă mulțumesc, doar cumnatul a venit, încerc să-mi feresc restul familiei de asta și îmi doresc ca ei să aibă o viață normală. Pentru mine n-a fost normală. Întrebat dacă se va afla vreodată tot adevărul despre moartea Elodiei sau dacă îl va lua cu el în mormânt, în stil caracteristic, Cristian Cioacă a râs. Mama Elodiei, din nou, a fost devastată după eliberarea lui Cioacă. Vă citez: nu o să uit rânjetul lui din sala de judecată, e un om rău cu suflet negru. Nu știu ce face Cioacă după ce a ieșit din pușcărie, nu m-a căutat deloc, dar nici nu mă așteptam să o facă. El s-a ascuns de mine imediat după acea noapte blestemată, îl tot sunam și nu răspundea. Cred că i-a fost frică să nu spună vreun cuvânt greșit. Nici nu știu unde poate să fie acum, din ce am înțeles a vândut casa de la Pitești unde stătea și probabil și-a cumpărat alta. Pentru mine, acest om este un diavol. Ce mi s-a mai părut interesant de menționat e că, potrivit sentinței curții de apel, Pitești Cioacă trebuie să-i plătească daune fiului lui în valoare de 130.000 de euro pentru uciderea mamei lui. Crina Radu, avocata familiei Ghinescu, despre care am mai vorbit, la fel, a zis că nu îi se pare o soluție corectă. Nu îi se pare ok că a petrecut mai puțin de 10 ani în închisoare. Vă citez: instanța ar fi trebuit să aibă în vedere că nu a recunoscut niciodată fapta, că a îngreunat ancheta și că a ascuns urmele faptelor sale. De asemenea, copilul lor nu va putea merge niciodată la mormântul mamei să aprindă o lumânare din cauza tatălui. Părinții Elodiei au creat un mormânt, dar este un loc gol. Și cam ăsta e cazul Elodia. Cristian Cioacă a fost într-adevăr găsit vinovat pentru lovituri cauzatoare de moarte. În ochii justiției, el a omorât-o pe Elodia, însă în ochii oamenilor, pedeapsa primită și timpul pe care l-a petrecut în închisoare e mult prea puțin față de gravitatea faptei. Ce am mai găsit și mi s-a părut interesant de menționat legat de cazurile care seamănă cu situația Elodiei, e că s-au făcut studii de specialitate și s-a descoperit că în situațiile în care soțul e agresiv, violent, își abuzează soția și soția e omorâtă, în 89% din situații a fost omorâtă de soț. Deci dacă soțul dă semne de violență și soția moare sau dispare subit, cel mai probabil soțul a făcut ceva. O să ne oprim aici cu cazul Elodia. Mulțumesc mult că v-ați petrecut atâta timp cu mine. Sper că n-am ratat ceva important. Am încercat să rezum totuși marea asta de informații. Nu uitați de linkul către oferta exclusivă pe care ne-au pregătit-o cei de la Surfshark, plus cele 3 luni gratis de VPN cu codul Andreea Petcu. O să vă las totul în descriere și într-un comentariu. Și le mulțumesc lor pentru sponsorizare, dar și vouă pentru atenție. Și ne vedem data viitoare, nu știu cu ce caz, am mai multe pregătite, nu m-am hotărât încă, deci o să vă surprind. Și pune pa! Nu uitați să vă abonați, să lăsați un like. Un like egal o pisică fericită. Nu? Ha-ha!